Bună! Astăzi este 6 ianuarie și filmăm din Jamaica, hotelul Royalton. Vreau să vi-l prezint așa scurt. Complex mare de clădiri. Asta este restaurantul japonez. Jos acolo este bufetul, steakhouse. De acolo unde stăm. La noi este, stați să mă uit, nu cred că mă pot uita, dar este după amiaza, vreo 5 sau 6, pe la voi este probabil noapte, pe la 3-4, da, diferență mare de fus orar. Acolo este restaurantul italian, în căsuța aceea cu acoperiș ciudat. Acolo este un parc, nu știu dacă îl vedeți, cu tobogane uriașe, pline de apă, care te aruncă în niște piscine super tari. Acolo e marea. O piscină, mai este una după ea și apoi este piscina cu barul chiar acolo. Căsuța mică, de după căsuța cu acoperișul Ticon. Acolo e barul din piscină. Marea, frumos. Cerul e destul de norat azi și e plouat un pic. Au grădini foarte frumoase. Păi dacă putem posta, o să încercăm să postăm. Țineți minte, probabil nu o să fie chiar în aceeași zi, dar l-am postat pe 6 ianuarie, nu știu câtă oră. Păi o să încerc să-l postez. Pa!